Hei, stai, m-am încurcat, nu. 3, 2, 1 și... Hei, bună, dragii mei! Astăzi o să vă prezint colecția mea de squishy. Dar astăzi nu este împreună cu mine Antonia, pentru că v-am spus, sau nu cred că m-am spus în comentarii, că nu o să fim împreună, nu o să fim foarte mult împreună, dar când o să fim, o să fim. Bun, astăzi eu voi filma colecția mea de squishy. În primul rând să vi le arăt. Deci, primele sunt astea și celelalte sunt în cutia asta. Păi, dar ce grele sunt, frate! Uai! Bun, deci hai să începem! Bun, primul squishy a fost preferatul meu până... acum o lună? Stați, că aduc și celălalt squish, că mai aveam unul. Ok, este un lapte. Uitați cât de cute este aici, are o inimioară. E cam rupt. Nu se vede pe cameră, dar e rupt. Nu e foarte slow rising. Și nu uitați să le numărați. Da. Nu e foarte slow rising, dar nu-mi place. Bun. Al doilea este popcorn, care a fost preferatul meu. Cred că al doilea sau nu știu. Este super slow rising. Adică nu e foarte slow rising, dar este slow. Nu pot să zic că e foarte moale, dar mă joc cu el aproape în fiecare zi. Și da. Al treilea squishy, opa! Nu o să mai zic al doilea și așa știți. Este acesta, o pisicuță care mama mi l-a luat, îl ador, de la mall. Dacă vreți să vi-l luați, îl ador. Da. O pisicuță foarte cute, roz. Poate, eu credeam că face așa ca pisicile alea cu ceas. Așa. Dacă încolo te salută, sau eu credeam că îl dă așa la... Nu știu. Scrieți-mi în comentarii ce face. Că... Nu știu. Bun. E mare, adică nu pot să stă în mâini. Nu e foarte slow rising și nu e foarte moale. Dar, da, nici densă între ei. Ok, următorul squishy este hamburgerul pisică pe care l-ați văzut în videoclipul de ieri. Adică de alaltă ieri, pardon, doar că ultimul videoclip de alaltă ieri trebuia pentru ieri, știi? Și ieri n-am putut posta, așa că am spus să postez împreună cu Antonia. De asta. Acesta este un hamburger care îmi place foarte mult. Este destul de slow rising. Și e destul de moale. Nu prea e dens. Ok. Următorul este preferatul meu și cred că va rămâne. Această înghețată e enormă. Da. E foarte moale, e densă și uitați cât de slow rising. O ador. Următoare este un squishy pâinică. Uitați cute, doar că... Da. Wow, ce slow rising e. Abia dacă se vede că se ridică, uite. Oricum, asta am primit-o cadou. Parcă... Cadou! Eu mereu îmi place să fac așa. Deci, nu prea e densă, da, îmi place, adică toate squishy-urile îmi plac, pentru că sunt ale mele. Următorul este un squishy pe care tot mama mi l-a luat și îl ador și pe ăsta este dens. Este slow rising.
pot să zic că e foarte moale, dar e moale. Ok, următorul pe care l-am luat din Grecia și da, mi-a plăcut foarte mult și l-am luat. Nu e super slow rising, dar Cofățișoară drăguța. am mai vrut înghețată din astea, dar asta să știți că e mică în comparație cu ce am vrut eu atâta. Deci, da. Următorul este tortul care mă ajută foarte mult. O să vă spun și de ce. Mă ajută pentru că telefonul meu e mic și nu are pop socket. Și o să mi-l schimb, așa că n-are rost să-mi iau pop socket. Și când mă filmez sau, nu știu, când fac multe chestii și am nevoie de două mâini libere și, da, îl pun pe ăsta sub telefon și stă foarte tare, așa că îmi place mult. Nu e foarte slow raising, e rupt cam mult. Și da! Ei, Bun. Următorul și terminăm cu astea care erau afară și vi le-am arătat. Asta e unul care mi-a plăcut enorm de mult, dar să știți că chiar am plâns. Am plâns enorm de mult când i s-a rupt aici. Și acum plâng în sufletul meu pentru că mi-a plăcut foarte mult scușul ăsta. Când l-am văzut am zis, îl vreau pe ăsta, îl vreau pe ăsta, îl vreau pe ăsta, îl vreau pe ăsta. Și codița e ruptă. Dar mie oricum îmi place enorm de mult. Nu e super slow rising, dar e dens și e moale. Ok, haideți să trecem la cutiuță. Asta să vi arăt. Cutie! N-am foarte multe squishy-uri. Să-mi scrieți în comentarii și vă rog cam câte squishy-uri ați numărat voi. Ok, următorul este această prăjitură și nu e foarte slow rising. Dar mie îmi place că atunci când își revine, ia să... Nu știu dacă ați auzit, dar scoate sunet de burete când se ridică, efectiv, știți? Nu știu, parcă mie îmi place. E dens și... Nu pot să zici că e foarte moale. Ok, următorul este cartofi prăjiți, care din păcate s-au rupt enorm de mult. Uite. Și aici, nu știu ce m-a pus, de-aia am făcut un gaură ăsta să vă arăt. Până aici unde e degetul meu, aici. Deci, e atât de mare că îmi pare foarte rău de el. Cred că să-mi iau alți hamburger. Nu e aproape deloc slow raising. Deci, da. E dens și e moale. Următorul nu e foarte moale și nici dens, dar îmi place foarte mult, adică uitați ce tare. Apropo, toate squishy-urile astea, în afară de ăsta și încă câteva, da, sunt luate de pe un site, EMAG, sper că știți, dacă nu, da. Viața. Super tare. Da. Următoarea este o căpșună care mi-a dat-o Alesia, BFF-ul meu. Ea m-a rugat să-i spun numele într-un video, așa că, da. Și ea să-ți filmez singur și o să mai filmez și vloguri cu ea sau, de exemplu, când ne întâlnim, ok? Deci, această căpșună nu-i deloc slow rising și nu-i deloc nimic. Da. Ok, următorul este această înghețată mică de tot, care e mică rău de tot. e puțin slow rising, adică pentru un squishy mic e destul de slow rising. Nu mă laud, deci să știți, nu promovez nimic și nu mă laud. Ok, aici am un cacapu, așa îi spun eu, cacapu îi spun eu și uitați. Îmi place foarte mult culoarea lui. Da.
Nu e foarte slow rising și nici nu e foarte moale, nici nu e dens. Dar mie îmi place. Apropo, când am cerut comanda la el, nu mi-a venit în set, că am mai cumpărat pe lângă. Și domnul, fiind atât de bun, pentru că nu ne-a adus la timp comanda, ne mai dat squish și mi-a rămas amintirea aia foarte faină. Ok. Ăsta e squish-ul. Un tot caca. E destul de slow rising. Wow, nu știam atât de slow rising. Ok, poate. Iese bine! Yay! E hamburger, dacă cumva n-ați văzut. Da. Ok, apoi e această pâine care e tare. Nu e foarte tare, dar e tare. Și e foarte slow rising. Vini-mi densă ca să zici că vai, aș lua pentru tot. Glumesc. Ok, următorul a fost squish-ul meu preferat mic, dintre cele mici, pentru că este destul de slow rising. Ok. Și îmi place foarte mult că e și moale și tot. Acest squishy e cel mai tare squishy al meu. Adică, uite, are culoare faină, dar că nu e foarte slow rising, nu e densă deloc și e foarte tare. Ok, următorul squishy și din păcate ultimul, adică nu mai am unul, adică două, dar unul l-am pierdut din păcate și îmi pare foarte rău că l-am pierdut. Sunt foarte neîndemânatică. O să șterg partea asta. Ok, acest really camel bread, uitați, e destul de slow rising și mie îmi place. Apropo, vă rog să-mi scrieți în comentarii neapărat ce e chestiuța asta, că BFF-ul meu, adică Alessia, mi-a spus că e ciocolată. Da. Are eu chiar nu înțeleg ce. Ok, acum vom face o provocare de la voi. Provocarea asta stă în felul următor. Să-mi pun toate squish-urile și să mă arunc pe ele. Imediat veți vedea squish-urile arate. Ok, eu am uitat să vă arăt, dar mai am și ăsta, că v-am spus că mai am. Ăsta e preferatul meu. L-ați văzut în Whisper Challenge. E super slow rising. Foarte moale și foarte dens. Îl ador. Bun, și acum nu mai stăm pe vorbă și ne revedem după ce le-am zis. Pam! Ok, deci eu le-am aranjat într-o secundă, cum ați văzut voi. Și uitați cum arată, așa sunt. Virale la sfârșit! Bun, o să vedeți chipul, o să vedeți cum arunc. 3. Sunteți pregătiți? 3, 2, 1. 3, 2, 1 și... Oh my godness! M-am lovit la genunchi. Oh. Ok, bine. Din păcate, vlogul nostru se termină aici, dar vom reveni cu altul mâine sau cât de curând. Nu uitați să ne urmăriți pe Instagram și pe TikTok, adică Musical.ly. O să scriu în descriere, pentru că doar eu sunt aici, TikTok-ul și Instagram-urile noastre. Apropo, o să scriu și Instagram-ul lui BFF-ul meu, așa că da. Pa! Nu uitați de un cocolac! Cocolac, doamne și eu. Nu uitați de like și multe like-uri și niciun dislike. Și să vă abonați.